Salutare, mi-am să așezez mai alături de Cristi. Cristi mă cheamă. Așa, bun, hai că. Așa și că mi-ai guars pe Pixel Land. Cristi! Eu am mâncat un bloc. Da, nu. Și nu mi se vede skin-ul. Era un scris foarte șmecher. Te asigur că dacă intrăm pe servere premium mi se vede. Du-te, Darius. Fugi, Darius, fugi! Mai fă repede blocuri. Bă, Gheorghe, dăm blocuri. Mamă, da departe e, frate. Știu. I'm going on some bad and now come here and kiss my fucker. Aruncă blocurile încoace, dacă ai. N-am acum fac. Dă-mi-le repede. Las că mă duc eu să pun. Bine. Dacă nu cumva s-au apucat alții. Oh, eu am luat tot! Bine, aproape tot. Acum iau tot. Oh, cât bulan. Ce mai șmecher e să ajungi primul. E totul. Stai că eu nu mai știu care e partea noastră, dar eu iau în continuare. Bă, vin doi. Eu fug. Sunt aici. Fă-te full iron, fă-te full ceva. Nu mă fac full nimic, dar eu nu te văd. Am lag, m-am blocat. Aba nu. Și eu mă blocaz. Hai bă, vino. Vin acum, nu știu dacă e insula bună. Este aici? Ești pe insulă? Stai să fur diamant. Bă, are niște steaguri roșii. A, gata, sunt pe insula bună. Vezi că fac 2 săbi de diamond. 15 diamant. Bă, pune la generator. Stai. Mă fac și eu măcar armură de chain. Nu sunt eu cine știe ce PvP-ist. Bam. Bam. 20 de diamante. Du-te, bă. Bam. Bam. 10 golduri. Eee. Bă, eu fac un cub că simt că nebunesc. Nu pot să-l pun. Ah, gata. Ia-ți de aici câte vrei. Ia și sabia, vezi că e chest. Fă și tu mâncare. Acum vreau să fac. Ia de aici. Vezi că fac mâncare de un stack. Dar nu doar morcovi. Hai că iau cărniță. Așa, da. 12 cărnițe. Să ne ajungă până la primăvară. Băi, mă ajunge în luptă. Fii atent, ia Nu, sau hai să ne protejăm cât mai bine baza. Ia bas! Stai că eu de la toate astea. Mulțumesc. Atunci îmi pun asta de asta aici. Câte costă blocul de obsidian? 10 gold, 10 de asta. Bă, ai topor? Un târnăcop, pardon. Păi fă și tu un târnăcop. Se distruge acolo să pun obsidian. Ai 5 diamante? Am 7. Dă-mi și mie 5. Ia 5 golduri.
Dă-ce repede să fac toate astea. Bă, Vezi că mai fac blocuri. Multe blocuri. m-aș duce pe unii, da. Pe care vrei? Mergem amândoi. Stai să protejăm. Hai, vină să pui. A, gata? Vezi că am doar 3, așa că... 1, 2, gata. Nu știu ce a ieșit, nu știu cum a ieșit, dar... Eu iau la iteme de mă doare cap. S-a deranjat filmarea? Aia nu contează. Bun, ai intrat și tata peste mine, că da, de ce nu? Hai, tata, ce dracu să fac cu tata asta? Nu dracu să mai duc și pe ăsta, că nu știu să mai fac. Bere. Ok. Mamă, ce ești aici? Ma. A? Eu. Mă gândi de bla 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 bla. Mă gândi de bla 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 bla. Taci, bă. Taci, mă. Cristi, încă-i bere, bei fiindcă da. Gata. Așa, bun. Deci fii antenă. Aveam Robocraft-ul pornit. Tata nu tace, nu știu ce are. Deci, am o Bă, fac arc. Da. Cât săgețile? Arc cu power 1. Sau cu... A, da, stai că nu-mi ajunge de niciun arc. Îți dau ție arcul, țin